Salut, eu sunt Ionuț și bine v-am găsit la un episod. Astăzi, fraților, am găsit o mină uriașă. Wow! Și avem o serie cu moduri, dacă știți. O serie cu moduri, dacă este pe 1.8, pe 1.21, adică pe 1.12.2, așa că, na. Sunt mare grijă să nu cad pe aici. Deci dacă cad, așa puțin. Deci vreau să fac o chestie care... Nu! Bă, era să mor, ești nebun! Era să mor! Asta nu știu de miștare, dar acum. Ce să-ți crezi, man? Era să mor! Ma. Dacă mă întrebați de ce am venit în această mină, că, fraților, vreau să fac o chestie interesantă și în această mină. Vreau să găsim... nu știu, vreau să găsim diamante, bă, fraților. Știu că am găsit diamante pe seria asta. Dar știu că, fraților, itemele astea încă sunt făcute, dar astăzi am găsit că sunt diamante, pentru că avem o armură foarte ilegală. Hai să văd și enchanturile. Deci, fraților, sper că astea sunt toate enchanturile. Ok? Mi-am luat și de mici acum. Fraților, vreau să căutăm un loc de casă. Vreau să ne căutăm un loc de casă, bă, fraților, dacă știți ce zic. Vreau să ne căutăm primul loc de casă unde să locuim, mă boizim. Nu știu unde să fie locul ăla de casă, dar na, să fie pe aici. Dacă vreau să ajung acolo sus, înapoi. Să fiți cum fac, să fiți. Nu! De mine. Din nou. Stai că vreau să ajung acolo sus. Bun, fraților, am ajuns înapoi sus. Așa că hai să vedem. Hai să mâncăm un cheeseburger. Așa. Și să luăm niște copaci. Da, avem nevoie de copaci. Și fraților, dați-mi o idee și alte moduri. Mai putem să mai băgăm pe serie, că am băgat doar 14 moduri. Am băgat doar 14, am băgat atâta. Dați-mi idei ce moduri să mai băgăm pe serie. Și o să vă răspund la comentariu. Și fraților, nu uitați că o să începe un nou videoclip la mine pe canal, dar nu e încă postat acum. Acum gen trebuie să postez asta cu Survival Mine City și apoi urmează ăla fraților, Vara pe Minecraft, adică astăzi am început o serie de Minecraft single player, doar că iese cu un oraș. Da, e un oraș foarte bun. Un oraș în care există și școală. Poate chiar personajele voastre preferate. Care... Na.
Vine așa pe ușor. Bă, fraților, mie îmi place sabia asta, că are și ea enchanturi. Ok, acum hai să vedem unde să ne construim noi casa. M-am gândit să ne construim pe unde altceva. Sau construim aici. Facem o mică bază, ce ziceți? Că bazele acum sunt mai bune decât casele, că oricum casele nu sunt mai bune. Bun, deci astăzi, fraților, ne vom face prima noastră bază în topeșteră. Dacă știți ce zic. Și, fraților, sper că o să vă placă seria asta și dacă mai aveți episoade. Deci dacă mai aveți episoade, nu uitați să dați like, subscribe, clopoțel și un share dacă mă ajută acolo. Deci, fraților, sper să vă placă seria atât de mult, pentru că, credeți-mă, fraților, că m-am chinuit acolo cu modurile să le instalez, dar am meritat. Modurile sunt pentru 1.20, pentru 1.12.2, modurile de la Marius Iancu, dacă știți seria. Dacă știți seria, sunteți norocoși care poate o să primiți modurile astea ale mele, dacă vi le las eu, desigur. Asta că nu văd nimic așa. Asta că nu văd nimic. Bun, deci fiți atenți cum facem, deci. Facem această bază și apoi, nu știu, mai mă gândesc eu ce putem să ne facem. Că ăsta e primul episod, bă, fraților, ăsta e primul episod. Și dacă vă întrebați de ce am unelte gata făcute, astea sunt luate de pe creativ, dar, fraților, e o serie mai de survival, deci, de ce nu? Bun, deci, hai să vedem. Stați, gata, așa. Vreau să fac așa, fraților. Ok, deci, fraților, o să cam durează mult, pentru că, na, eu nu sunt foarte rapid încă la construit. Bine-ți dăzdul.
Ok, deci. Deci aici o să fie camera cu chesturi. Bun, deci aici o să fie camera cu chesturi. Dacă și ea trebuie aranjată puțin. Așa că voi face niște lumină și vom sparge și aici. Dacă tot. Bă, aici o să fie prima mea cameră cu chesturi. Dar în episodul viitor, poate. Că în episodul ăsta m-am gândit să construiesc casa. Nu știu ce va urma în episodul viitor, dar... Nu. Stați puțin. Așa o să închidem aici. O să închid așa, fraților. Bun, hai să lăsăm toate itemele pe care le am. Deci, astea sunt toate itemele pe care le am. O să iau sacul cu mine. Și o să iau târnăcopul de Seal Touch. Poate chiar și o armă să mă protejeze de zombie. Gata, așa. Bă, față, deci cam așa prima noastră casă. Stați așa puțin. Să-mi dau game mode creativ, că am uitat ceva. Am uitat să iau un geamuri și chiar și un pat. Ok, deci fiți atenți, vreau să iau un pat de ăsta și o să iau un de ăsta de spruce. Dacă știți ce zic. Și vreau să mai iau ceva, dar nu știu ce. Bă, hai să ne luăm un ATV până la urmă de teren. Voi lua niște de ăsta. Și hai să luăm niște grăzi de combustibil. O sănărie. Așa. Iau tot felul de chestii pe care... Na. Mamă, gal de electric. Mamă, de asta chiar am nevoie. Așa. Voi lua baie, voi lua de asta, voi lua de asta. De asta. Cabinet medical, toaletă. Bro, efectiv, îmi iau efectiv o grămadă de chestii pentru casă. TV. Este așa, mi-amintesc dacă eu pun TV-ul, nu o să meargă. A, lasă că n-am nevoie de TV.
O să am nevoie de multe chivete de astea. Deci fiți atenți că o să am oglindă, scaun, trambulină, decorațiuni, poate? O să am decorațiuni. Și să vedem ce mai putem. Grătar. Ladă frigorifică. Ventilator. Scări. Scaune. Castel. Poate voi face și castel și cu astea. Și să luăm o grămadă de câznați. Liquid Telecom. Bă, deci am luat o grămadă de chestii, încă nu mi-le încap în inventar. Deci hai să vedem, fraților, cum stă treaba. Bro, mi s-a spus că sunt mai multe lucruri. Unde sunt? Bă, mi s-a spus că sunt mai multe lucruri. Unde sunt? Deci ventilatorul l-am. Deci ventilatorul l-am. Ăsta nu știu ce. De-asta. Și să vedem dacă... Frate, voi merge să fac un castel. Un castel de ăsta de sărit. Că vreau, frate, să mă distră și eu bine. Ca să facem mai ceva bine, ce ziceți? Merge, uitați-o că merge. Bă, wow. Mamă. Nu. Wow. Bă, ce castel. Efectiv, poți fi ce mai tare castel de nume. Ever. Ok, stați așa. Hai să facem o poartă. Nu, vreau să fac o poartă. Bă, dar chestia asta se sparg repede, wow. Așa, cred. Bă, nici măcar nu știu cum se montează efectiv chestia asta. Bă, așa. Eu cred că se montează ceva de... Bă! Era să sară, iar. În episodul ăsta o să avem o grămadă de chestii. Deci fiți atenți, ca să fie și mai distractiv, voi pune niște chestii de astea, ca și cum sunt turnuri. Știți ce sunt alea? Ca și cum sunt turnuri deasupra. Ui! Ok, cred că ajunge. Ui! Cred că ajunge bun.
Stai că am avut în continuare lemnul ăsta aici. Bun. Avem niște scări. Și ce mai avem? Avem parcă grătar, dacă nu știu. Eu. Avem și spatula, avem și de-astea. Și avem și scări de-astea pe care le poți pune așa și te poți urca. Ok, sunt foarte tare scările astea. Poate le voi folosi în următorul episod care o să urmează, poate. Bă, da, cu pickaxe-ul ăsta. Bă, ce se întâmplă cu telefonul ăsta? Bun. Fraților, cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Eu am fost și dacă mai vreți să cu Minecraft în general, nu uitați să dați un like, un subscribe și un clopoțel. Pa, pa!